E o dimineață de ianuarie cu Liam, cu Rob și mergem prin cheile Râmețului puțin să vedem cum sunt cheile Râmețului în ianuarie. Spectaculoase cheile cu puțină gheață pe ele, arată super. Într-adevăr mai dificil pe gheață, dar e super frumos. Este o zonă castică foarte frumoasă în cheile Râmețului, plină de peșteri și chiar dacă sunt niște scoabe, uitați că am venit și cu copilul și chiar e ok. Deci nu trebuie să fii foarte pregătit, trebuie doar să fii atent. Dar este superb. Trebuia să trecem peste râu, dar ei nu au papuci de apă, o să se ude foarte tare și nu îi pot expune. Dar este foarte frumos traseul mai departe, să treci peste râu și după aceea treci pe partea cealaltă și mergi pe lanțul. Tura viitoare nu e problemă, venim mai pregătiți și când e vară și... Acum ne întoarcem. Uitați-l pe Liam în acțiune. Rob also. Picioarele. Am urcat până la grota asta, am crezut că e o peșteră. Este doar o grotă, cineva a dormit aici. Vezi? Are un nylon, a mâncat ceva la...